La mulți ani! Vin de acolo. Hai, dați drumul, că mergi. Paula! Hai de la pozat! Paula, pisica al tăticu. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani! Tataia să trăiască, tataia să trăiască, la mulți ani! La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul toate doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, tataie! Mulțumesc, tai eu. Stai tu, Vrem încoace să stai eu. Așa trebuie. stai că mulți s-au așezat pe el. Hai să văd unde e cent. Imagina! Ia spuneți mai cum vă cheamă ăștia mici. Nu, gata, nu. Teuțu, Teuțu, Paula, Paula, Sergiu, întoarce capul și fă cu mână. așa. Așa, bravo. Așa, Gata. hai să stai. Asta a fost la ziua lui tataia Leon. Gata.